Frumusețea eternă. Sirenă rea sau înger, drăcească sau divină, o, frumusețe, reaua și bună ta privire, o, nopți, deschide-ți cu tăcere, stele șoptind de-a mea vedere. Sărutul tău e o vrajă și o amforă ți gura, pătruns de duh e trupul ca plasmă îngerească. Privirea ei ne îmbracă în luminos veșmânt, ai cărei ochi deodată te învioară iar. Fantasma ei în aer ca flacăra dansează, oricând, în toiul nopții și în singurătate, poeților o mută iubire le inspiră, ca în fața unui templu cu mândri stâlpi senin. Adâncii mei ochi limpezi, plini de lumini eterne, împrăștii de valma și fericiri și crime. Ochi ai copilei mele, voi adorate arcane, versați asupra noapte vrăjite, ochi frumoși, sirenă rea sau înger, drăcească sau divină, ce-mi pasă când tu zână cu ochi de cătifea, care râde cu dânsi în cor de-a mea durere și dăruia cu câte o murdară mângâiere.